Salut și bine v-am găsit la Enter to Die 2, o nouă serie, un joculeț. Let's go! Sunt pe story. Ok, asta e un mini poveste. Am văzut niște pași. Cum își strângă piciorul. Ce foțou. Ok. Atent. Okay. Bun. Ok, ne-am garajul și ne zice fuel tank. Go! Ok, backscreen. Deci dacă nu mi-a spus în jocul ăsta s-a fost ca zombie. Pentru cine nu-i place jocul cu moare sau cu genul. Voi acum să nu se uite. Ok. Dar jocul ăsta e simplu, adică trebuie să upgradezi mașina ca să nu capăt aveți înalt. Când de mașina ca să... Cade... Așa. Cade din alt capăt. Trebuie să te upgradezi mașinuța de motorul. Deci consumă mai puțin Mitsubishi și accelerează mai puțin. Păi, calc. Ok. Deja 14 minute sau 14 jumate. Ok, deci am trecut de zona asta. Unde am trecut cu toți zombie. Cu s-au dus toți. Sunt zombie pe la vale. Ok. Ok. Da, dacă nu mai de ce fac așa și de ce ușesc, e din cauza că sunt plăci. Am eu o ceară de aia în care să zică, băi, mai se gândește sau. Cred că fix de aia e. Deci azi e miercuri, filmez video-ul. Și o să fie joi seară, apoi. Cred că multă lume a văzut video de azi dimineață cu ăsta, cum zice la jocul ăla. Key Simulator 2. O să păsesc pe el primul. Să le filmez primul după alte videoile. Ca să, na. Nu mă stau din să le filmez și nu e cu seara, deci am timp. Ok. Deja am filmat 3 minute și nu facem progres. Măcar să ajungem la benzinărie când se încheie episodul. Cade! Mamă cum sări! Îmi place cuicofiul. Așa. Ok. Ce să ne cumpărăm? Ori mult. Să nu ne un pic de mult. Da. Ok. Aici. Avem o căli mult. Băi, am acolo cuțiile alea multe, deci cred că e bine. E tipul ăla pe cutii. Acum m-am văzut de el. L-am văzut. L-am văzut dinainte. Uitați-vă la fundal. Pare realistic. Cât de cât. Bus. Așa. Hai să bubuie mașina. Asta e ca să se întâmplă, dar nu la mână. E bine că băgam bus direct și zburam. La început, dar am înțeles că nu prea e bine, adică îți consum bus degeaba și când ai bus,
se consumă și din combustibil, deci n-a făcut nimic. Da, cutiile alea au problemă, că ne dă la mașină. Și destul de mare. Mamă, cum am călcat pe ăla. Era să mă duc jos. S-a stricat așa. Este foc. Este foc. Este foc, de fapt. Dar nu e cu doar mai e periculos. Am mură ce. I-a luat o chestie. Da, cum funcționează? What? Da, ca să nu vei ca mă simt de nu, că să stau în zice ca să meargă mai bine. Nu stai aici. Ok. Cred că episodul de azi să nu ia pe oameni bine. Dar am luat că sau să dacă nu cam pe la jumătate. Probabil că. Ok. Bine. Nu tăia mâna lui ea. Dă reclamă la căști. Am căști deja. The Gamer. Ok, m-am bani. Ce chestia asta? Un elo. Oh, da, e bună. Facem chestia mai repede. Am luat puțin stat. Nu facem chestia. Am luat. Am plecat. Asta a fost doar de chestia. Mamă, cum e? Ok. Uite cutii. Dar-mi place că e ăla mai meu Time-ul. N-am mai spart cutiile alea. Asta e peste. Mamă, la asta chiar a fost fără nicio problemă. I-am călcat pe cap. Am ajuns sus. Băieți, nu mai trebuie să sparg. Dai la lui sparg. Tot aici. Nu cred. Până înainte nu mai față. Ok. Hai să ne îmbrădăm asta. Eu nu cred. Da. Hai să dau un pic de start. Am s-a consumat un pic combustibilul degeaba. Ok. Să se fac. Deci, nu înțeleg niciodată logica jocului. Adică eu dau cu lama aia în cap. Capul e intact. Dar să rupe până din două. Zombiul ăsta. Nu înțeleg. Nu știu ce ne-am upgradat cu trecută. Combustibilul. Așa. Nu-i cine știe ce docoli. Câte cutii va fi aici. Să știți că mi-am distrus cutiile. Câte cutii! Cred că în episodul ăsta o să ajungem. Da, păi. Și sănătos la bezmeie. Dacă nu în episodul ăsta, și în episodul următor. Ok. O spun și cutii, o spun și pe asta, eu mă și pe asta. Cum să e așa, adică te face să joci cât mai mult din el. Ok, ce să stau pe aici. Aici ne bipă aia beculețul ăla, dar acum, fiindcă ne-am upgradat motorul, nu ne mai bipă. Și deci nu cred, de mai șmecher când se upgrade motorul. Du-te, boss!
Da, în episodul de azi să ajungem. Clar. O vedem. Aici. Bine, gata. Nu cred. Ce nervant este să poți din boost acolo. E nervant când sunt consum eu boost-ul. Dacă să nu pierd. Cred că aș fi putut să pun până, dar... Mașină, da. A avut tipul ăsta mașină și a luat un buggy de ăsta, un buggy. Sau cum se zice. Da, conduce. Dar nu înțeleg de ce, cum ajunge el înapoi. Și cum apar obiectele la loc. Adică ăstea le-am distrus, dar zic, și i-au distrus, se uit tot. Poate când îi dau un joc de ăsta mai... pentru oameni care le plac simulatoarele. Doi buf! Gata. Și pe benzinărie în 11 minute o benzinărie. Mamă. Nu seama? 100 de bănuți. Am avansat. Ok. Da. Ok. Ce să ne upgradăm? Hai să ne upgradez din Star motorașul. Hai să vedem și cum e această minunată hartă, să zicem așa. Ok. De pe ăla sus acolo. Grasul. Care, da, grasul contra basul ăla. Butoi. Bubui. Cred că am lama și de-aia îl pupi. Ok. Nu prind cu el. Cred că o să intru pe mine data viitoare. Să văd și ce-o fi pe acolo. Câte cutii! Da, câte cutii! A, tunelul... Dacă tunelul mă duce... Da. Deci le iau pe acolo. Ok. Asta e... Mulțumesc că ai după încheieți episodul de azi. Îmi face caracterul. Dar ăla zici că se împiedică și că duc cu tot cu cutii. Bombita. El a fugea. Da. Mai papitan. Mai papitan, dar nu a fost. Este să bum. Trebuie să împingi lemnul ăla în butoi. Deci interesant. Ok. Cred că să ne upgradăm roțile. Fiindcă roțile te ajută la urcat, din câte știu. Azi avem de toți. Avem. Uite. Zic de pe... Aha, da. Ne ajută să urcă. Ce naiba îl fac? Monster fac. Da. Cam atât și cu acest tot. Sper că dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like. Eu am să David. Mulțumesc pentru atenția acolo. Pa, pa.